Iarna poate accentua unele probleme de sănătate. Diferențele de temperatură, expunerea la frig și imunitatea scăzută pot declanșa apariția și inflamarea polipilor, dar și a sinusurilor. Amănunte și remedii aflăm de la dr. Bogdan Mocanu, medic primar Orele. De multe ori vin pacienți cu probleme legate de amigdalele palatine, fac amigdalite, faringite, traheobronșite și vezi că gâtul este normal, dar că nasul nu funcționează corect. Ce se întâmplă? Nasul umidifică, filtrează, curăță aerul care ajunge în arbole traheobronșic. Asta este rolul nasului. În momentul în care nasul nu funcționează corect, din cauza unor inflamații, din cauza deviației SF, din cauza cornetelor inferioare, unor tumori benigne sau maligne, aerul nu mai poate intra prin nas și se scurt-circuitează acest arbore traheobronșic și pacientul respiră pe gură. Gâtul este iritat, plămânul este iritat de aerul rece, neumidificat și chiar despre asta vorbim în momentele acestea, vremea rece de afară declanșează astfel de probleme. Deci nu numai sinuzite, ci și traheobronșite, amigdalite, faringite, de toate felurile. Sunt pacienți care vin și spun că nu aud bine și au momente în care aud ca și cum ar avea capul scufundat sub apă. Din nou, examinezi pacienții ăștia și vezi că urechea este normală și încerci să le explici că nasul este de vină. În momentul în care apare vremea rece, bineînțeles că se declanșează o serie de afecțiuni cronice sau afecțiuni acute ale nasului sau ale sinusurilor paranazale. Și asta este vremea care chiar declanșează asemenea afecțiuni, pentru că apar schimbări bruște, cald, rece, e umezeală foarte mare și asta poate să declanșeze atât inflamația unor polipi care există deja în nas, și nu vorbim aici de polipii copiilor mici, de vegetația adenoide, ci vorbim de polipoza nazală a adultului sau alte afecțiuni inflamatorii ale sinusurilor paranazale sau ale nasului. În primul rând, pacientul vine la medic, la medicul de familie și apoi la medicul orelist, spunând că are sinuzită pentru că îl doare capul. Mai mult decât atât, mulți dintre colegi întăresc diagnosticul ăsta, e sinuzită. Sigur, ai sinuzită pentru că te doare capul. Nu e adevărat. Sinuzita nu se manifestă neapărat prin durere de cap. În primul și în primul rând trebuie să apară obstrucție nazală și rinoree, secreția nazală, care poate să fie rinoree anterioară, deci pacientul să sufle nasul și secreție să adune în batista, sau poate să fie rinoree posterioară, pacientul să simtă că prin spatele nasului se scurge secreție din anumite sinusuri. Sinusurile paranazale posterioare drenează în posterior, cele anterioare, frontale, etmoido-anterior, drenează în anterior. Dacă pacientul are obstrucție nazală, are presiune la nivelul feței, are secreții galbene, verzi sau chiar și secreții care nu sunt colorate, atunci ne putem gândi la o sinuzită. Sigur, dacă doare capul și există și aceste simptome, cu siguranță există o sinuzită. Pentru a pune un diagnostic corect, un diagnostic de certitudine, însă avem nevoie de un examen clinic corect, poate un examen endoscopic. O tomografie de sinusuri este de cele mai multe ori nu numai necesară, dar și obligatorie pentru a pune un diagnostic corect de sinuzită. Polipii propriu-zis îi găsim de regulă la adulți, există și copii cu polipi în nas și în sinusuri, dar de regulă îi găsim la adulți. Din punct de vedere histopatologic, dacă încercăm să nu vorbim în termeni puțin cunoscuți, dar din punct de vedere histopatologic vorbim de o degenerare edematoasă, așa se cheamă, a mucoasei, deci este un edem al mucoasei. Nu e țesut limfoid, ci e edem al mucoasei. Acest edem al mucoasei se organizează sub forma unor ciorchini de formațiuni translucide, care sunt polipii nazali, și aceștia îi găsim în nas, nu în spatele nasului, ci în nas, pot să ajungă până în spatele nasului și vorbim atunci de polipii sinusocoanali. Îi putem găsi în sinusurile paranazale, aceștia sunt polipii adulților. Polipoza nazală adevărată este polipoza adulților. Din nefericire, polipoza nazală în momentul ăsta nu se vindecă nicăieri în lume în proporție 100%. Există o ameliorare semnificativă printr-un tratament corespunzător, eventual printr-o intervenție chirurgicală prin care se rezecă endoscopic, bineînțeles, se rezecă toți polipii aceștia din fosele nazale și din sinusurile paranazale, se aduce situația la zero, deci zero polipi, și din momentul respectiv se începe un tratament susținut. Dacă se face un tratament corect chirurgical și un tratament corect medicamentos, și aici nu e vorba numai de medic care trebuie să fie specializat în tratarea chirurgicală a acestor cazuri, ci e vorba și de complianța pacienților.
care au tendința după operație pentru că se simt foarte bine, să nu mai vină la control. Ei se simt perfect și se pot simți perfect 1 an, 2, 5, fără niciun fel de control. Însă dacă nu fac tratamente de care vorbim, polipoza recidivează aproape în toate cazurile. Polipii care apar îndeosebi în nas, ei pot să apară și în sinuse paranazale, dar într-o primă fază de regulă apar în nas și în etmoid. Acești polipi obstrucționează drenajul, ventilația sinusurilor paranazale și când vorbim de vreme rece, edemul care apare din cauza expunerii la rece, edemul din nas poate să ducă la o apariție a unor sinuzite pe lângă această polipoză nazală, tocmai din cauza obstrucției nazale dată de polipi. În primul și în primul rând, ei trebuie să fie luați în evidența unui medic specialist. Trebuie să se instituie un tratament medicamentos care nu înseamnă neapărat cortizon în permanență pe nas, dar înseamnă și tratament imunomodulator. Există medicamente care pot crește imunitatea, apărarea organismului în această perioadă, primăvara și toamna, când găsim diferențe mari de temperatură, se poate face un tratament care să crească imunitatea pacientului și să-l ferească de răceli chiar în perioada aceasta de risc ridicat. Vitamina C, care este foarte mult uzitată în lumea civilizată și care la noi se uită de multe ori să fie administrată, dar care e foarte important de administrat pentru că, în primul rând, dacă e în exces, ea se elimină, însă este dovedit rolul ei în creșterea imunității pacienților în perioadele acestea. Și așa cum am spus, să fie luat în evidență pacientul respectiv de un medic specialist, orelist, care să știe când să trateze pacientul și cum să inhibe apariția unor acutizări ale bolii. Pe termen lung, însă, boala aceasta are nevoie la un moment dat de o intervenție chirurgicală, de cele mai multe ori și de un tratament susținut după aceea. Nu sunt împotriva medicinii homeopate și am mare încredere și chiar administrez și eu și copiilor mei tratament naturist atunci când e cazul și atunci când se poate. Există situații în care tratamentul naturist vine să înlocuiască tratamentul medicamentos și situațiile acestea nu sunt de bun augur. E bine să prevenim mai bine decât să facem tratamentul acestei boli când apar complicații și când de multe ori poate deveni chiar târziu să mai intervenim într-un fel sau altul. Rămâne